În clipul ăsta tare m-am enervat. Adică în celălalt videoclip tare m-am enervat. Deci de ce? Că 1 am pierdut 4-0, adică 4-1. Vai, foarte rău, nu lasă. Meciul. Ups! Așa se vede bine. Prostag. Adică ăsta prost. Ohoi. Așa. Deci mere. Nu știu dacă l-ați observat ce echipă. Dacă îl cunoașteți pe Zico, e foarte bun jucător. A fost. Uitați-vă ce bună e, mă. În al 3-lea minut a dat un gol. Acum așa fac să văd și eu și voi. Am încercat să fac cât de bine am putut. Cum i-am dat un fault. Prostule! Ești un prost! Ai un mulou ăsta. Vedeți că la mine asta că Sky, adică clasică nouă, clasică Classic 9 în engleză se zice mai corect. No, ce-i? Corner? Ok, Zico. So, guys, psych, încă un corner. Cum se vede? Oh, my way sucks. Văd că încă n-ați scris nimic pe canal. Și foarte tare să dați like. Cantona. Dacă și Cantona e foarte bun. Dar fără tresuri ce să fac? Fără tresuri n-am nimic. Fuck it. Asta, apărător în spate, dar Ronaldo e fundaș. Sorry, na, lasă. El dă cornerul. N-am dat bine. Spang! Dar fără tresuri n-am nimic. Acum serios zic. Fără tresuri n-am nimic. Acum serios să zic. Aici e Carlos Alberto. Nu. E gol a fost. Numai dacă vă jucați pe profi, aia e problema, că contra aștia, așa gol dau, că așa, nu-i bun. Nu-i bun golul. Cum dau. Ha! Cum să iau? Acolo. Bun, foarte bun, foarte. Ăla-i roșu. Du-te viața ta. Du-te după cal.
5 minute. Imediat trebuie să fie gata. Poate că de 3 minute merge bine. Deci ați văzut ce offside a fost. Of offside. Én hackelek. Lasă-o zis că eu sunt hacker. Dar pe mine trebuie să mă audeți. Eu și nu pe el. Los Angeles. Nu! Oi, nu vedeți bine, așa-i? Trebuie să pun mai... Așa se vede. Nu se vede bine. Cum se vede bine? Știți cum? Că fac așa. Așa se vede cel mai perfect. Perfecto. Deci perfecto. Deci, haide ăsta, de viața mea, e foarte perfect. În prima repriză am un roșu și un gol și 2-0. Și adică 2-1 acolo. Adică este 2. Haide, mă. Reveli. Nu, asta nu am chef. Revelino. Buniec! Buniec! Foarte repede! Adică tu vii. Că he. Asta e un gol! Nu ca prostul ăla de Sweaty. Minutul 51, gol, 2-2. Jocul ăsta e foarte bine, dar acum nu sunt cu Real, o să fiu cu mai multe echipi. De mai degrabă cu asta. Astea sunt deja bătrâni. Ca FIFA însă nu așa de bătrâni. Au vreo 50 de ani. Ăla e bătrân. Mie nu. Nu! Gheața. Cum joacă ăsta e offline, dar nu, lasă. Ai de viața! Da. Oho, oho! La ce? Zico. Numai cu capul am dat gol așa. Numai cu capul am dat. Deci numai cu capul am dat gol. Cât e scop? 3-2. Numai cu capul am dat goluri. Deci așa un OP e FIFA 15. Mai degrabă mai tare FIFA 14. Ioi. Ce OP este acolo.
cap de ope, sau cum se zice, în ungurește opefeș, iubi să nu. Trei. Sau nu? Ce gol odată ăsta, nu înțeleg. Oh, dar nu acolo de... Fuck you, Barry. Fuck you. Am dat un gol foarte sexy. Revelino. Facchetti. Hai viață, facchetto, vede. Facchetti, o merie. Deci, de ce am dat clasicuș? Nu, lasă în continuare. Nu a fost bine. A mine. Ăsta mie nu a fost bun. Încă câteva minute. 90 de minute nu mi-a fost bine, atunci fac. Asta nu o să meargă pe YouTube. Numai prima repriză o să joc și să zic că cealaltă video de FIFA. Care o să... vă zic că în FIFA următor, adică în episodul următor, o să joc în FIFA 11, că îmi place și aia. Nu a fost nimica. Mingea am atins prima dată. Deci în prima repriză atât a fost videoclipul. Dacă v-a plăcut, like and subscribe. Ciao. Scuze. Ciao.